Vă rog pe dumneavoastră să rămâneți alături de noi, pentru că acum avem și o surpriză pentru doamne. De fiecare dată prezentările de modă au ca manechine în rolul principal femeilor. E iată că astăzi agenția M-Models ne pune la dispoziție niște băieți frumoși care ne prezintă ținute casual de vară. Are you ready to party? Here we go. Come on, everybody, and raise your drinks in the air. And let's make a toast to good times and good friends. To the clubs, to the discos, and to all the parties all around the world. Everyone, everywhere, let's have a drink and party! Caipirinha, Cuba, Libre, Long Island, Martini, Champagne, Mojito! Tequila, boom boom, tequila, boom boom, tequila, boom boom! Vamos, vamos, ya está. Mira. Amigo, Așa puteți să vă plimbați roată în jurul meu, pentru că luăm o bine meritată pauză, dragi telespectatori, și ne întoarcem cu alte noutăți pentru dumneavoastră.